Bun găsit la o nouă ediție. Înțeleg și trăiesc marca Balance Your Present. Astăzi am super plăcerea de a discuta cu o doamnă foarte dragă sufletului meu, terapeut holistic, și anume Marinela Ștefănuță. Marinela este, așa cum am spus, terapeut holistic, are mai multe specializări în mai multe domenii din acest spectru holistic, însă astăzi vom discuta despre terapia prin masaj. O terapie care mie îmi place extraordinar de mult, care îmi aduce beneficii extraordinare asupra corpului și nu numai, și a minții mele, mă ajută să îmi găsesc, să-mi recapăt energia de care cu toții avem nevoie atunci când pe parcursul zilei, zilelor, o pierdem datorită tascurilor de zi cu zi, datorită a tot ceea ce facem stresant sau mai puțin stresant, dar care la un moment dat se acumulează și determină această pierdere de energie, îmi place mie să-i zic. Marinela, bine ai venit, bine te-am găsit și hai să ne spui dacă am omis ceva, să ne spui câteva cuvinte despre tine și apoi să trecem la subiectul mult așteptat, cred că de toată lumea, nu numai doamne, cât și domni, terapia prin masaj. Bine te-am găsit și bine vă găsesc pe cei care urmăresc acest video. Numele meu este Marinela Ștefănuță, după cum ai spus, și într-adevăr sunt terapeut holistic cu mai multe calificări și în drumul ăsta stat de terapie am început cu masajul și mă bucur că vorbim despre această terapie, dragă sufletului meu, și sunt prima dată masor și pe urmă alte calificări. Într-adevăr, masajul este un răsfăț pentru cine îl consideră răsfăț, dar chiar dacă îl considerăm răsfăț, el ne ajută în echilibrare energetică, în stare de bine și câteodată ne ajută în recuperarea stării de sănătate atunci când ajungem la masaj și îl căutăm pentru ca să ne elimine durerea din corp. Ne doare spatele, un picior sau, de exemplu, masajul limfatic e foarte recomandat după intervenții chirurgicale, după diferite terapii care aduce în corp acele efecte secundare a terapiei. Acum putem exemplifica sau nu. Sigur, Și sigur. masajul limfatic elimină toate toxinele din corp. Evident, prin apă, că după masaj pe apă, pune sângele în mișcare, dar elimină toate toxinele din corp. Deci masajul limfatic chiar este recomandat în recuperarea sănătății după diferite terapii, tratamente în care efectele secundare rămân în corp, cum este citostaticele de aici, putem vorbi, radioterapia și sunt invazive pentru corp și masajul este un ajutor de nădejde în recuperarea stării de sănătate. Uh, Pentru că știm că drenajul limfatic, practic, acolo se strâng sau se acumulează toxinele. Și drenând, practic,
ajutăm aceste toxine să se elibereze din corp. Acum că ai menționat și era una din întrebările mele, de câte tipuri este masajul? Rămân un pic la masajul limfatic. La masajul Ok. limfatic, sistemul limfatic este singurul sistem în corp care nu are ceva să-l pompeze. Un, uh, este ajutorul sistemului circulator. Sângele vine cu nutrienți și cu tot ce are nevoie celula și când este surplus, se drenează prin limfă. Limfa este eliminată și se elimină din limfă prin mișcare. Nodulii limfatici principali sunt unde sunt articulații. În spatele genunchilor, sub subțioară și mult pe partea din față. Și ea se drenează și fără masaj. Dar cu masaj punem sângele în mișcare și drenăm și limfa. De fapt, și cu ajutăm ajunge în sistemul urinar de scoatem aceste toxine prin transpirație, dacă este cazul și o aducem cu saună sau cu efectiv prin urină. Tipurile de masaj, prima dată este cel de relaxare și este un masaj neinvaziv, ușor și foarte blând cu corpul, cu mușchii și cu pielea. Pe urmă este masajul terapeutic, special pentru mușchi încordați, pentru tensiunea din corp. Noi păstrăm tensiunea în corp și din stres, din provocările zilnice. Și chiar câteodată nu mâncăm pentru că suntem foarte stresați sau preocupați cu munca, uităm de mâncat și automat păstrăm, vrem, nu vrem, în corp. Și cei care muncesc foarte mult la birou poartă pe umeri și este foarte partea de sus, umerii, gâtul este tensionat și acesta e masajul terapeutic și se duce ca beneficii pe mușchi care sunt încordați. Masajul sportiv pentru cei care fac sport. Masajul prenatal pe care recunosc în România, nu știu cât femeile gravide îl fac. Viitoarele mame au grijă de ele pentru că se pune greutate foarte multă în zona burții, lombara stresată și foarte încordată și este chiar este de ajutor viitoarelor mame și inclusiv după naștere, postnatal, iar este un masaj. Mai este masajul cu pietre calde, cu sticuri de bambus, tot cald. Bambusul mai este folosit în masajul anticelulitic, care este foarte frumos căutat, foarte bine căutat primăvara, ca să se pregătească de vară, de concedii, de fustițe și să nu mai se vadă acea piele de portocală, acea celulită pe picioare. Dar, într-adevăr, celulita se rezolvă cu masajul, dar și prin sport și cu o dietă. Dacă nu avem ajutoare, masajul nu face minuni. Da, da, Chiar da. dacă Da, masajul um, face parte din acest well-being, este o metodă care de sine sătătoare nu este atât de benefică pentru sănătate, ci acumulată, exact cum ai zis, sau făcută în același timp cu o nutriție adecvată, cu un sport făcut la fel destul de des, nu odată la 3 luni, mai aducem aminte, sau vine primăvara, trebuie să trecem la fustițe, haideți să mergem, în sfârșit îmi fac abonament la sală sau merg la masaj. Și toate lucrurile astea trebuie să devină practic un stil de viață, să mâncăm cât se poate zilnic sănătos,
Acum nu intrăm în detaliu ce înseamnă sănătos. La fel să facem sport zilnic și de câte ori facem masaj, dacă am ajuns aici, de câte ori pe lună sau, da, nu, hai să zicem pe lună, ar fi indicat, nu că ar trebui, ar fi indicat. Dacă sunt probleme cu dureri, se recomandă să fie făcut în ședințe de o dată la 2-3 zile în care durerea să dispară pentru că o durere în zona lombară, spre exemplu, cea mai des întâlnită e rămâi înțepenită când te apleci și nu te mai poți ridica că te doare spatele. Într-adevăr, corpul acumulează tensiune și stres, precum un vas în care picuri câte o picătură. Și când ajunge plin, automat dă pe afară și atunci te doare. Și atunci ai nevoie de ședințe repetate, 6-8, odată la 2-3 zile, pentru că ai nevoie de corp să lucreze și să recupereze în ritmul lui și tu vii cu masajul ajutător, cu exerciții de întinderi, și pentru ca întreținere, o dată pe lună sau o dată la 2 săptămâni sau săptămânal. Acum permite timpul, cum te simți, pentru că e opinia mea proprie și personală, cei care iubesc masajul sunt două categorii. Ori n-au fost mângâiați de părinți, ori au fost mângâiați de părinți și răsfățați de părinți. Când au fost mici, li s-a făcut un pic de masaj și, într-adevăr, iubesc masajul pentru că masajul înseamnă atingere. Înseamnă conexiunea cu oamenii Mhm. și o dorești, mergi la masaj, vrei să ai această stare de bine și să-ți aduci această stare de bine în corp, dar nu numai corpul o simte și sufletul, Mhm. se eliberează stresul din organism și atunci și la nivel mental ești odihnită, relaxată și dacă ai făcut masajul a doua parte a zilei, tu poți să ai un somn foarte bun sau cel puțin mie mi se spune, mamă ce bine o să dorm la noapte, încă totdeauna după masajul tău dorm bine noaptea. Și automat se acumulează niște factori de bine și duce la un masaj bun sau la o stare de bine în urma masajului. Chiar mi-a adus aminte că în filozofia estică, acolo în zona aia mult plină de energie benefică în Est, în Asia, se spune că prin atingere, și asta chiar la masaj, că prin atingere, practic, armonizăm fluxul energetic al corpului și mi s-a părut fantastic prima dată când am intrat când am auzit despre această filozofie a lor și abia când am început să iau în serios masajul, am realizat într-adevăr deci, cât de benefic este, de fapt, cum pune energia noastră în aplicare, cum îi dă Mișcare. drumul în mișcare, dacă simțeam că ceva nu este în regulă. Da, deci și asta duce în funcție de momentele zilei sau de ce mergi tu la masaj, chiar energia aia funcționează pe ce ai tu nevoie. Cum spuneai de clienții tăi și mie mi se întâmplă dacă este în partea a doua, în cea de-a doua parte a zilei, într-adevăr, simt seara la culcare că sunt mult mai relaxată, deci nu mai am nicio tensiune pe care să o alung cu exercițiile mele de yoga, spre exemplu, pe care le fac seara. Deci, că tot am ajuns aici, hai să vorbim un pic despre beneficii. Una este un beneficiu este un somn mai bun, deja l-am bifat.
Pentru că ai pomenit de tradiția asiatică, de masajul la ei în tradiția ayurvedică de la indieni, am întâlnit mamele fac și copruncii fac 40 de zile masaj după naștere. Vine cineva, Mhm. e un masaj de relaxare, e un masaj ușor și atunci se face masaj și la mamă și la pui. Da, da, da. E un fel de bun venit al puiului pe lume și al mamei de a fi de a fi tratată regește că a venit. Aceste masaje fac în familiile, femeile fac cele care cunosc sau specialiste, dar sunt foarte frumoase și chiar mi-a plăcut varianta asta în care sunt tratate femeile în felul ăsta și copiii. Eu am făcut La la copii instinctual, pe vremea aceea nu eram masor, masaj copiilor, dar a fost foarte frumos. Printre beneficii, revenind la beneficii, este primul este pune sângele în mișcare. În zona masată, sângele este energie. Când se mișcă, produce energie și automat deblochează acele zone mm, tensionate și în zona tensionată este ca un râu care nu mai curge, are ceva blocat. Și dăm drumul la energia pe locul masat și automat vine sângele cu nutrienți și hrănește celula, hrănește mușchiul. Un alt beneficiu este flexibilitatea, pentru că deblochează mușchiul și devine flexibil încheietura și te miști și mai ușor în viața ta și drenează limfa, după cum am vorbit. Um, Echilibru energetic. Și ce mai are, chiar după masaj, pielea se simte. Dacă se face și un masaj cu scrub, cu curățarea pielii, se simte mult mai bine și este îmbinat masaj cu scrub și cu saună. Se simte foarte bine la nivelul pielii. recunosc asta ca o paranteză în Bali, acum dacă tot m-am întors proaspăt din Est, în Bali se practică foarte mult acest ritual. Ca un pachet este de masaj de fapt, scrub, masaj și apoi saună sau baie aromată cu tot felul de petale de flori, cu frangipanii ale lor frumoase și frumos mirositoare flori. Și, într-adevăr, după o oră sau o oră jumătate de astfel de masaji, poți să spui că ești un alt om, cel puțin la nivel atât fizic cât și mental, toate aceste mie îmi place să zic ritual, că este un ritual pe care îl facem pentru noi de relaxare. Nu intrăm în alte detalii, dar relaxarea cred că este principalul beneficiu pe care îl simți după o astfel de tratație. Încă o dată, atât la nivel fizic cât și la nivel mental. Mi-aș dori să se facă peste tot aceste uh, scrub, masaj și saună sau baie. Mai consider masajul, de asta e părerea personală și mi-o asum ca un restart. Cum dăm un restart la calculator și curățăm cache-ul de memorie De acord și eu cu tine. de toate, pentru că tehnologia este în jurul nostru și știm ce se întâmplă cu restartul la calculator sau restartul la telefon. Curățăm cache-ul de memorie, așa curățăm acele probleme stringente care nu te dau pace și ne rulează în minte, devin, dacă nu mai sunt ard la foc mare, măcar la foc mic și tot nu mai sunt. Și prin beneficiile masajului este și întărește sistemul imunitar.
ajută la sistemul imunitar pentru că deblocând mușchii și toată tensiunea din corp, pe care inclusiv organele interne sunt mai relaxate pentru că relaxează sistemul nervos parasimpatic, care este responsabil de buna funcționare a organelor interne, care noi nu putem zice, mai am relaxat ficatul sau plămânii, că am respirat nu știu cum. Da, Da, se simte pentru că noi avem acele meridiane, precum e pământul, e și corpul nostru, și prin masaj ele se rearanjează fără să-și dorească terapeutul să facă, nu știu ce, rearanjarea pacientului. Ele se fac, se întâmplă. Multe se întâmplă fără să știm noi ca și clienți sau ca și terapeuți. Că văd sesiune de masaj și pentru mine, nu pentru și o văd beneficitatea masajului și pe mine ca om, nu doar ca la clienți. Deci asta cu sistemul imunitar e foarte bun, adică îți crește imunitatea la o răceală, spre exemplu, simplă, în care o răceală simplă înseamnă corpul are nevoie de relaxare. absolut. Când tu nu știi să dai și închizi becul la oră în care să dormi. Corpul știe, doar că noi nu facem asta. Din Da, păcate nu nu-l facem. ascultăm. Nu-l ascultăm. Da, dacă, pentru că ai spus că sunt mai multe tipuri de masaj și într-adevăr, cel terapeutic sau acel pe care îl facem în momentul în care avem o suferință și atunci avem nevoie și de mai multe ședințe într-un termen mai scurt. Acelea sunt, știm pentru ce se fac și îl facem la nevoie. Dar cel care ține de noi și pe care nu-l facem de fapt și nu ne ascultăm corpul, nu-l facem pentru că, așa cum spuneai tu, nu ne găsim timp sau nu avem poate finanțe la un moment dat, deși aș recomanda poate toată lumea să-și prindă în bugetul lunar, măcar să-și facă un sertăraș acolo în bugetul lor pentru well-being. Să-și, nu știu, să meargă la un masaj, să meargă la un Concert. concert, yoga, meditație, ceva pentru starea lor de bine. Și găsim, poate renunțăm dacă chiar este cazul la ceva, nu intru în detalii, dar cu siguranță putem să găsim loc în bugetul nostru și în viața noastră de zi cu zi, astfel încât să dedicăm o oră pe lună, măcar, unor astfel de terapii care pun energiile, pun sângele în mișcare și care ne dau nouă posibilitatea să fim mai activi, mai prosperi, de ce nu? Da? Deblocăm tot ce este prins în noi, deblocăm toate cele tensiuni și ne dăm voie să vedem altfel lucrurile, astfel încât să fim mai prezenți, mai voioși, mai vioi, mai cu poftă de viață. Și apropo de câte ori facem masaj, Hipocrate spunea ceva de genul că atunci când, sau mă rog, drumul, calea spre sănătate este să faci asta, o baie aromată, ce se făcea pe vremurile lor, o baie aromată și un masaj parfumat în fiecare zi.
Nu știu dacă chiar este posibil, dar măcar o dată pe lună, dacă nu, așa cum spuneai și tu, poate de 2 ori pe lună, să facem aceste masaje de relaxare pentru că aduc, uite, atât de multe beneficii în viața noastră. Și apropo de beneficii, mi-aduc aminte că citeam la un moment dat studii despre aceste, tot vorbim despre terapii alternative și mulți caută în spatele acestor terapii alternative partea științifică, cercetările, adică sunt bune sau nu sunt bune și citeam, este un medic celebru în America, Thomas Wales, dacă nu mă înșel, Andrew Thomas Wales, care este medic, dar pur și simplu integrează și aceste, ei îi spune, medicină integrativă. Și este pro și pune în practică toate aceste tot terapii alternative dovedite științific, adică făcute studii cu studii caz cu cercetări, iar masajul este inclus în ceea ce el le sugerează pacienților lui și în special și spunea că masajul are foarte mari beneficii asupra depresiei, da? Deci pentru persoanele cu depresie și pentru persoanele cu oboseală cronică, iar asta o știm. Cred că nici nu ne mai trebuie cine știe ce cercetări, pentru că de fiecare dată, cel puțin la mine a funcționat, când mă simțeam obosită, cu umerii așa încordați, după o sesiune de masaj, exact cum spuneai și tu, eram deja un alt om, adică îți revine acel tonus și acea Dorință de viață. poftă de viață. Da, da. Ce vroiam să spun este masajul și a avea grijă de tine ține de stima de sine, de a avea grijă de tine, care nu prea suntem învățați. Dar lucrăm. Facem, facem multe pentru cei din jur, dar nu pentru noi și asta includem și femeile și bărbații, toți suntem acolo. Am mai întâlnit, poate fi masajul ca și cadou, poți să faci cadou, dacă tu nu te duci, poți să faci cadou o sesiune de masaj. Poți să rezervi pentru soție sau pentru soț și automat ajunge să-ți devină Cât totul e cu pași mici. Mergi mai des la masaj, mergi în loc de o dată la 3 ani, mergi o dată pe an, pe urmă la 6 luni și ajungi să faci și o dată sau de 2 ori pe lună. Și Da, atunci, într-adevăr, simți pe pielea ta beneficiile și te mai uiți și după un studiu, că mai hrănim și mintea. da, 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 da. Dar vezi și pe propria piele ce bine ție. Foarte, foarte bună sugestia de zile de naștere, de sărbători și slavă Domnului că sunt atât de multe sărbători. Zi de naștere este doar una, dar dacă mai ai și unul sau doi sfinții, deja suntem de 2-3 ori pe an. Într-adevăr, decât să ne facem cadou lucruri care de multe ori poate nici nu ne trebuie, să facem cadou un masaj, cu masajul mai puțin am văzut, dar am văzut că au început să practice cu, nu știu, la cosmetică sau la sală am văzut. Dar o sugestie foarte bună de luat în calcul, zic eu, pentru toată lumea. Uite, când nu știți ce să oferiți celor din jur, faceți cadou o ședință la masaj. De asta să-și cunoască partenera sau partenerul, pentru că am întâlnit persoane în care chiar nu doreau atinse. Și atunci degeaba îi dai masaj, că Adevărat. nu o să se bucură de aceasta. Și în legătură cu banii, cu
cu care să plătești este de prioritizare. Nu e nevoie să renunți la absolut nimic atâta timp cât te prioritizezi tu și ai găsit și resursele. Absolut, absolut. Și Altfel, nu mai comentăm. da. Marinela, spune-ne, te rog frumos, așa cum îmi place mie să închei întotdeauna, dă-ne, uite, uh, 3, 5 uh, motive, să zic, de a alege să mergem la masaj. Deci, aparte de beneficiile pe care le-am discutat, ni le-ai spus, ce, ce gânduri ai pentru cei care poate n-au fost niciodată la un masaj sau poate care merg foarte, foarte rar? Știm, cu toții trăim în această lume nebună, cum mi se spune acum, într-o fugă și într-un stres extraordinar de mare. Toți suntem atinși de oboseală la un moment dat, uh, suntem tensionați, nu avem chef de nimic. Și tocmai pentru că nu avem chef de nimic sau ăsta ar fi motivul, uite, asta le-am spus eu, motivul pentru care ar trebui să venim. Dar spune-ne tu, de ce să venim la masaj? Sau ce ne sfătuiești? Sau ce ne dai la final? Am început cu asta, cu stima de sine, adică având grijă de tine, îți crește stima de sine, pentru că vrem să știm cum ne creștem stima de sine, dar nu este un buton pe care să zicem, "Bă, acum avem cu 5% mai mult stimă de sine, să avem termostatul cu stimă de sine mai mult cu Da, 5%, prioritizarea noastră și atunci ajungem și la masaj și pentru cei care nu au avut masaj, este chiar să testeze. Și să testeze chiar dacă au sau nu, pentru că masajul, tehnica e aceeași, stilul e diferit, diferă de la om la om și cum nu putem fi prieteni cu toată lumea, automat nu o putem accepta, nu acceptăm masajul chiar de la toți. Și atunci să aibă răbdare cu ei și să găsească acea persoană sau acel stil de masaj care îi se potrivește, dar e nevoie de testat. Să fim deschiși la nou în ceea ce privește masajul. Chiar dacă n-am făcut masaj până acum, e nevoie să fim deschiși la nou și să povestim în timpul masajului dacă ne place sau nu ne place. Dacă e presiunea mult prea ușoară sau mult prea dură. Pentru că nu suntem la fel. absolut. Și masajul poți să spui vreau acolo mai puternic sau să insiști pe partea aia mai mult sau mai puțin. Nu să acceptăm că și terapeutul știe ce trebuie să facă. Păi nu este ca și cum ai scrie foaia de hârtie suportă scrisul tău care e mai dur sau mai ușor. Deci se reglează pentru că putem vorbi. Și astea sunt ca și sfaturile mele în ceea ce privește când te duci să-ți alegi masajul. E ca și cum ai alege o ciorbă caldă sau mai puțin caldă, pe gustul tău sau nu pe gustul tău. E simplu, deci poți să setezi. Și, într-adevăr, masajul are și beneficii pe termen lung, pentru că l-ai făcut astăzi, dar tu te simți bine o perioadă mai lungă, adică stresul pe care îl ai în acele perioade, în acele deadline-uri, în acea viață tumultoasă, el te duce un pic mai ușor. Ești precum, să spunem, ca și cum ai avea vântul în pânze. Nu te mai duci împotriva curentului, ești pe Da, curent și ți-e mult mai ușor în viața ta de zi cu zi și mai puțin stresat acasă, la muncă. Nivelul de toleranță e scăzut, adică nu mai sari la orice, la cei din jur, la orice factor de stres, orice ușă trântită, nu mai tresari. Calmează foarte bine sistemul nervos.
Da, că spuneai mai devreme de parasimpaticul responsabil de digestie și calmare și Da, și lucrează și la relaxare. nivel subconștient, pentru că noi vrem să știm tot, dar conștientul este 5% în corpul nostru, 95% suntem conduși de subconștient. Și atunci noi vrem să mergem de aici acolo, dar noi nu suntem conștienți efectiv de ce pași punem. Sau noi mâncăm și nu mai știm procesul de digestie și cum din acea fruct ajunge să se dizolve, să ajungă în celulă exact nutrienții de care are nevoie. Deci se întâmplă foarte multe procese la nivel subconștient și nu le putem cuprinde. De asta nici creierul lucrează în subsidiar și noi nu știm tot ce lucrează creierul și corpul nostru. Pentru că nu cred că am fi capabil să știm. Precum un Exact. calculator, nu știm ce rulează în spate. Noi ne folosim de niște aplicații. Absolut. Mulțumesc din suflet, Marinela, pentru prezență, pentru ce ne-ai povestit aici despre terapia prin masaj, care zic eu că este un must în viața noastră, că ar trebui să o integrăm printre toate aceste uh, tehnici care ne aduc beneficii atât pentru corp cât și pentru minte. Mulțumesc și pentru sugestii. Mi-a rămas în minte și faza cu nu știi ce cadou să-i faci celor de lângă tine, dar un bun point să știi dacă acea persoană este deschisă la a fi atinsă, dar revin la ce spune filozofia estică, mângâierea, că practic masajul este o atingere, o mângâiere și prin această atingere practic armonizăm fluxul energetic în corp de care avem atât de mare nevoie. Mulțumesc frumos! Sunt Veronica Costache de la Balance Your Present și ca de obicei vă spun fiți bine cu voi și să ne revedem cu bine la următorul sau cu următoarea invitată. Mulțumesc.